Deci la copii mici se urmăresc aceste obiceiuri vicioase când erup dinții. Părintele poate vedea dacă sunt strâmbi, dacă sunt prea spațiați, dacă erup prea târziu sau prea devreme, dacă au probleme de pronunție, pot pronunța greșit dacă nu sunt dinții aliniați, dacă au probleme de masticație, unii nu mestecă bine, că pur și simplu nu li se întâlnesc dinții corect în mușcătură, dacă sunt asimetrii faciale, dacă sunt dureri, că uneori faptul că dinții nu se întâlnesc corect pot da dureri articulare, musculare, chiar dentare. Deci părinții ar trebui să vadă ceva schimbări și să consulte dentistul cu aceste probleme. De obicei, la ortodont mergem prima dată pe la 7 ani, când deja s-au schimbat dinții din grupul frontal. Însă sunt și cazuri în care e nevoie de ortodont mai devreme și atunci medicul generalist, stomatolog care îl vede, sesizează această necesitate și îl vede ortodontul mai devreme și intervine.